sunt tratamente cronice, unde relația cu pacientul se menține pe durata a zeci de ani de zile. De aceea este foarte important și în psihiatrie mai ales, dar nu numai, modul în care știi să construiești o relație cu pacientul. Când vorbim de tulburări psihice, sunt pacienți care consideră că este un fel de pedeapsă pentru cine știe ce vină necunoscută a lui sau își atribuie pacientul o vină pe care în realitate n-a avut-o. Clasificările contemporane din psihiatrie nu mai folosesc termenul de boală. Deci nu mai există boală psihică. Există tulburare. Da? Da, Tulburarea în ideea de a fi mai puțin stigmatizat. Și dacă este vorba de o problemă somatică, dacă e vorba de o hipertensiune arterială, de un diabet, omul se duce la medic pentru că are o suferință și vrea o soluție. Dar dacă vine vorba de ceva care afectează centrul, partea de soft a sistemului nostru, a organismului nostru, totul devine foarte personal. Adică nu putem să acceptăm faptul că la nivel de gândire, la nivel de percepție, la nivel de afectivitate, pot să fie niște lucruri care să scape controlului nostru. Noi suntem conștienți de foarte puține lucruri care se întâmplă cu noi. Majoritatea proceselor psihice sunt undeva sub nivelul conștiinței. Visele sunt rezultatul procesării unor elemente inconștiente în absența cenzurii conștiinței. sunt Maria Dragotă, medic, jurnalist și redactor de carte la editura OL. La OL găsiți cărți din diverse domenii pentru toate vârstele. Desigur și tratate, manuale, sinteze de medicină, scrise de medici străini și români de prestigiu. Bine ați revenit la Dialogurile OL, un podcast ca la carte despre viață și medicină, cu povești care ne inspiră. Invitatul meu de astăzi este domnul conferențiar dr. Octavian Vasiliu, medic primar psihiatru, psiholog clinician și psihoterapeut specializat în terapie cognitiv-comportamentală. Doctor în științe medicale și în psihologie, cu o serie de stagii de pregătire profesională și specializări, inclusiv în psihooncologie, psihofarmacologie clinică și psihonutriție. Este șeful secției clinice de psihiatrie din Spitalul Universitar de Urgență Militar Central Dr. Carol Davila București, conferențiar universitar la disciplina psihiatrie din cadrul Universității de Medicină și Farmacie Dr. Carol Davila București. Este membru unor prestigioase asociații internaționale de specialitate, a participat la numeroase studii de farmacologie clinică, este autor principal sau coautor a peste 100 de articole publicate în reviste de specialitate, 250 de lucrări prezentate la congrese și conferințe naționale și internaționale și a 15 monografii medicale. La editura OL a publicat Controverse în psihofarmacologie, o lucrare în 2 volume esențială pentru medicii rezidenți și psihiatri. Domnule doctor, bun venit la Dialogurile OL! Bine v-am găsit, vă mulțumesc foarte mult pentru această invitație. Este o onoare pentru mine să mă aflu alături de dumneavoastră și doresc să mulțumesc editurii OL pentru încrederea pe care mi-a acordat-o în publicarea acestei reviste, mai ales că subiectul, respectiv psihofarmacologia, nu este unul foarte, foarte cunoscut. Sper să-l facem mai cunoscut împreună, Da, dar chiar este de așa. mare interes clinic pentru psihiatri și nu numai. Dacă am început dialogul nostru vorbind despre această carte a dumneavoastră, pe care editura la rândul ei este onorată că a publicat-o, haideți să deschidem subiectul. Cum v-a venit ideea de a scrie această carte și de ce ați concentrat-o în jurul ideii de controverse? Da, mulțumesc, pentru cele 2 întrebări. În primul rând, ideea mi-a venit, din practica de zi cu zi. Este o carte inspirată din, realitatea clinică. Am șansa de a lucra într-un, spital general, ceea ce înseamnă că vin în contact, zilnic cu specialiști din diverse domenii, de la, dermatologie la boli interne, de la chirurgie la ortopedie, de la cardiologie la pneumologie și așa mai departe. Și am de asemenea, șansa, de, dezvoltare profesională pentru că interacționez cu, pacienți foarte, foarte diversi ca și,
suferințe, pentru că nu, văd doar pacienți care au tulburări psihice. Văd pacienți care au, o mulțime de alte probleme fizice, boli somatice, uneori foarte severe și, ca psihiatru mă ocup de răsunetul acelor tulburări, fizice în plan psihic. După cum trebuie știut că tulburarea psihică apare deseori însoțită de alte, probleme. Să ne gândim, de exemplu, la cazul simplu al unui consumator de alcool care consumă cronic. Evident că din cauza acestui consum, la un moment dat vor apărea complicații organice. Va putea să dezvolte o ciroză, va putea să facă diverse complicații neurologice, cardiovasculare și așa mai departe. Fiind spital general, pot să colaborez într-o echipă multidisciplinară cu alți specialiști de la noi din unitatea spitalicească și în felul acesta facem un management de caz integrat, adică tratăm nu doar aceste complicații psihice sau boala psihică de bază, ci și celelalte componente țintite, adică se ocupă un cardiolog de problemele cardiologice, urologul de probleme urologice și așa mai departe. Deci este o șansă aceasta de a privi mai complex, mai în detaliu patologia psihiatrică și din practica de zi cu zi am văzut că există o mulțime de situații în care trebuie să luăm decizii rapide, iar ghidurile, ceea ce ar trebui să ne ajute cu niște recomandări foarte clare, bazate pe dovezi, nu sunt întotdeauna foarte clare. Și atunci medicul trebuie să se adapteze și își pune niște întrebări. De exemplu, este bine să dau un anumit medicament, care sunt consecințele dacă îl dau, care sunt consecințele dacă nu îl dau. Se produc, înainte de a scrie o rețetă, o mulțime de raționamente. În spatele unui medicament care este scris pe o rețetă există o anumită gândire clinică. Chiar dacă pacientul are impresia că pe moment medicul îi vine așa fix inspirația și dă acel medicament, întotdeauna medicul se gândește la indicații, contraindicații, efecte adverse, particularități ale cazului pe care îl are în față. Nu există niște scheme predefinite. De asemenea, ideea de controverse mi-a venit din dialectica socratică. Sunt un fan al lui Platon și îmi place să citesc dialogurile lui, le-am recitit de mai multe ori, iar metoda mi se pare foarte bună pentru că doar prin dialog poți să ajungi la niște concluzii. Din păcate, există o tendință la gândirea dogmatică în medicină. Nu mă refer strict în psihiatrie, adică niște adevăruri absolute care nu sunt atacabile și fiecare crede în adevărul lui, chiar dacă are sau nu în spate niște dovezi. Iar cartea se adresează în formă de terapie a acestui dogmatism, care, mă rog, e ca un fel de buruiană care ar trebui smulsă din gândirea clinicienilor, pentru că are impact destul de nefericit în practica de zi cu zi. Și atunci, în loc să fii sigur că ai tu niște rețete predefinite pe care poți să le aplici, indiferent de circunstanțe, cartea te îndrumă să spui întrebări și să vezi care sunt dovezile pro și contra unei decizii. Tot în carte sunt incluse niște cazuri clinice, respectiv cum poți să judeci un caz clinic pornind de la această dialectică socratică. Argumente pro, contra, analiză și sinteza informațiilor. Ați amintit de argumente pro și contra și, chiar este, să zicem, o modă la congresele, medicale internaționale. Sunt secțiuni speciale cu pro și contra în diverse diagnostice, în diverse, Da. chestiuni de terapeutică sau de clinică. Da, este o metodă esențială, are un rol pedagogic, în primul rând, dar și de dezvoltarea gândirii clinice, dincolo de rolul ei pentru studenți, rezidenți, medici începători. Este bine ca și medicii care au o experiență în spate să își pună întrebări, să caute argumente, să accepte contraargumente, pentru că uneori și aici este o problemă să știi cum să accepti un contraargument, să oferi la rândul tău argumente în favoarea ipotezei pe care o susții, nu vine automat
acest lucru în minte. Este un antrenament, este o abilitate de dialog care trebuie antrenată. Iar învățământul ar trebui să se concentreze mai mult pe dezvoltarea acestor capacități de gândire creativă, de stimulare a argumentelor pro și contra, a dezbaterilor pe teme științifice, cu argumente bazate pe dovezi. Vorbeați despre dialog, el este esențial și în ceea ce ați spus dumneavoastră, colaborarea la cazuri, acea echipă multidisciplinară în care, pur și simplu ideile se pun cap la cap și raționamentul clinic se bazează pe, opiniile Da, tuturor specialiștilor spre exact. binele pacientului. Foarte bine sesizat, pentru că într-o echipă multidisciplinară îți dai seama de avantajele specialității tale, dar și de limitele ei. Nu poți să tratezi singur un caz care are mai multe diagnostice sau care are o evoluție complicată din cauza comorbidităților, singur. Ai nevoie de sprijin. Trebuie să accepti acest lucru și trebuie să integrezi în planul tău de tratament sugestiile colegilor din echipa multidisciplinară. Trebuie să monitorizezi un pacient, nu înseamnă că dacă l-ai văzut odată și ai dat un tratament, înseamnă că l-ai vindecat și cu asta s-a terminat relația terapeutică, ci trebuie să-ți asumi faptul că procesul de recuperare a unui pacient necesită un anumit timp, are mai multe faze și fiecare fază trebuie monitorizată, trebuie făcut un bilanț intermediar după o lună, după 2 luni, după 6 luni, după un an. Sunt tratamente cronice unde relația cu pacientul se menține pe durata a zeci de ani de zile. De aceea este foarte important și în psihiatrie mai ales, dar nu numai, modul în care știi să construiești o relație cu pacientul, modul în care îl motivezi să își ia tratamentul, mai ales când vorbim de tratamente pe durată lungă, modul în care îi explici suferința în termenii lui, să nu pară ca un fel de corp străin, un diagnostic care a picat pur și simplu din cer ca o pedeapsă pentru el. Când vorbim de tulburări psihice, sunt pacienți care consideră că este un fel de pedeapsă pentru cine știe ce vină necunoscută a lui sau își atribuie pacientul o vină pe care în realitate n-a avut-o. Nu, nu este așa și tulburarea psihică este la fel ca orice altă suferință din medicină, o afecțiune cu un substrat complex, are elemente biologice demonstrate prin investigații neuroimagistice, prin analize de laborator, prin tot felul de metode obiective și o componentă psihologică și o componentă socială. Deci este un complex biopsihosocial. Această paradigmă este foarte importantă când abordăm un pacient cu o tulburare psihică. Să nu ne canalizăm doar pe componenta psihică, doar pe componenta biologică sau doar pe componenta relațională. Mai există în ziua de azi pacienți, reticenți față de tratamentul, psihiatric și, bineînțeles, aici atingem și o altă, un alt punct nevralgic, stigma, care era până nu demult și poate mai este și astăzi, referitoare la, persoane care au, trecut printr-un diagnostic și printr-un tratament psihiatric. Așa este. Este o problemă foarte sensibilă a societății noastre și nu numai. Să știți că și în țările dezvoltate, stigmatul asociat cu tulburarea psihică încă există. Au fost aplicate diverse metode de destigmatizare la nivel de politici sociale. De exemplu, un caz interesant în Japonia, unde la un moment dat s-a luat decizia de a schimba pur și simplu denumirea schizofreniei în alt fel care să pară mai puțin stigmatizant. De asemenea, clasificările contemporane din psihiatrie nu mai folosesc termenul de boală. Deci nu mai există boală psihică. Există tulburare. Da? Da. Tulburarea în ideea de a fi mai puțin stigmatizat. Nu se mai vorbește de demență Alzheimer. Se vorbește de tulburare neurocognitivă în boala Alzheimer. Acestea sunt niște metode de destigmatizare la nivel conceptual. La nivel practic, sigur că se pot face mult mai multe lucruri decât se fac în prezent și sunt într-adevăr pacienți care evită să vină la psihiatru pentru că va afla familia, va afla comunitatea, vor afla colegii de serviciu. Și până la urmă, nici el nu se va simți bine cu propria persoană știind că a fost la medicul psihiatru. Ar însemna să recunoască faptul că are o anumită vulnerabilitate, are o anumită slăbiciune
Și dacă este vorba de o problemă somatică, dacă e vorba de o hipertensiune arterială, de un diabet, omul se duce la medic pentru că are o suferință și vrea o soluție. Dar dacă vine vorba de ceva care afectează centrul, partea de soft a sistemului nostru, a organismului nostru, totul devine foarte personal. Adică nu putem să acceptăm faptul că la nivel de gândire, la nivel de percepție, la nivel de afectivitate, pot să fie niște lucruri care să scape controlului nostru. Da. Pentru că o mare parte din viața noastră este de fapt inconștientă. Noi suntem conștienți de foarte puține lucruri care se întâmplă cu noi. Majoritatea proceselor psihice sunt undeva sub nivelul conștiinței și se manifestă în diverse forme, inclusiv sub formă de simptome. Dar nu neapărat, se manifestă și, după cum a arătat Freud, în timpul viselor. Da. Visele sunt rezultatul procesării unor elemente inconștiente în absența cenzurii conștiinței, în absența cenzurii complete, pentru că un pic de cenzură există chiar și în timpul viselor. În rest, pe lângă faptul că pacientul se poate simți stigmatizat, de multe ori nici familia nu este de ajutor, pentru că în unele tulburări psihice pacientul nu poate să-și dea seama pur și simplu de faptul că are o boală, are o suferință, are o tulburare. Da? Și atunci rolul esențial este al familiei, care trebuie să-l aducă la spital, sau al grupului de prieteni, sau al grupului de suport social în general, oricare ar fi acesta. Dar și familia consideră că dacă are un pacient cu o tulburare psihică, înseamnă că plutește un fel de stigmă și asupra lor. Într-un fel, părinții se simt vinovați de faptul că au un copil cu o tulburare psihică, sau soțul se simte stigmatizat de faptul că are o soție cu tulburare psihică sau invers. Da? Deci este o problemă mult mai generală. Nu mai zic de alte situații în care stigmatizarea este activă, de exemplu la angajarea unor persoane care au tulburări psihice. Sunt persoane care încă în secolul 21 suferă de discriminare pe motiv că au o problemă de sănătate, ceea ce nu este în regulă absolut deloc. Spuneați despre suportul familiei, că este foarte important și cred că este important nu doar la început, să-l ajute pe cel suferind să ajungă la medic, dar și în procesul de terapie. Da. Și spuneați că aveți pacienți care, sunt, cu terapia la lung, terapie psihiatrică, uneori chiar, 10 de ani. Cum reușiți să îi motivați pur și simplu să nu abandoneze și să facă toți pașii de vizite, repetate la dumneavoastră și de continuare a tratamentului medicamentos? Da, din nou, nu există o rețetă predefinită pentru că fiecare situație are un anumit context. Dar familia este un ingredient esențial al succesului terapeutic. Acolo unde există, desigur, pentru că din păcate avem și mulți pacienți care sunt singuri, care sunt abandonați de familie, dar acolo unde familia există și dorește să se implice chiar și minimal în asistența medicală a unei persoane care are o tulburare psihică, este foarte important să fie educată în privința a ceea ce înseamnă o tulburare psihică, adică să combatem exact ceea ce spuneam înainte, tendința către stigmatizare, autostigmatizare, pentru că la un moment dat familia introiectează această stigmatizare impusă de societate și o asumă, deci trebuie să evităm și lucrul ăsta, trebuie să știe familia la ce să se aștepte în timp, respectiv dacă este o boală cronică, să aibă așteptări rezonabile. Urmărim remisiunea simptomelor, dar nu vindecarea. Deci pacientul se poate simți bine, nu mai are simptome, se poate reintegra profesional, social și așa mai departe, dar rămâne în anumite patologii, desigur, nu vorbim la modul general, dar acolo unde sunt patologii cronice, rămâne o anumită sensibilitate chiar după ce dispare episodul acut de tulburare și familia trebuie să fie atentă la primele semne ale reapariției acelei tulburări și imediat să se adreseze medicului, pentru că tratamentul scade riscul de recădere, dar nu îl elimină complet, pentru că nu putem controla cu medicamente toți factorii de stres din viața persoanei și atunci persoana și-a tratamentul conștiincios, are o familie suportivă, totul merge aparent bine, dar la un moment dat suferă o dezamăgire, are o problemă relațională cu cineva, nu își îndeplinește sarcinile
corespunzător la serviciu dintr-un motiv sau altul, se creează o presiune psihică și acest element este un factor de recădere. Pacientul poate să-și dea seama că are căzut sau nu, dar familia trebuie să fie atentă și suportivă în sensul să știe ce are de făcut. Iar rolul medicului este să informeze, să țină legătura cu familia, pentru că, din nou, fără familie este foarte greu să îngrijești un pacient, mai ales un pacient cu o afecțiune cronică. Care sunt cele mai frecvente tulburări la pacienții pe care îi aveți în grijă Aș spune că în depresia. acest moment? Da, în acest S moment, oare puteți și să evaluați cam cum a evoluat, de-a lungul anilor, să zicem, da, frecvența acestor, afecțiuni cele mai da. întâlnite sau cele pentru care se, adresează Într-adevăr, există o pacienții? dinamică a tulburărilor. Nu aș putea să spun că este ceva absolut constant. Practic psihiatria de 20 de ani plus 5 ani ca medic rezident, deci în 25 de ani am observat această dinamică. Depresiile sunt în creștere ca incidență. Când vorbim de depresie, mă refer la depresia clinică. Nu vorbesc de persoane care se simt triste după ce au suferit, nu știu, un anumit factor de stres. Da. Dar depresia de intensitate clinică, cea pentru care se adresează pacientul medicului și pentru care este nevoie de terapie farmacologică sau psihoterapie, este în creștere. De asemenea, dependențele de substanțe. Dependențele de substanțe sunt un flagel al societății noastre și în postmodernism au mai apărut și dependențele comportamentale. Când dependențele comportamentale se referă la dependența de internet, dependența de telefonie mobilă, dependența de jocuri de noroc, dependența de jocuri video, dependența de alimente ultraprocesate. Sunt o mulțime de dependențe care au apărut în ultimii 20, 25, 30 de ani și care sunt în continuă expansiune, iar tinerele generații sunt cele mai afectate de această problemă pentru că ele se nasc direct în mediul virtual, în contact cu mediul virtual și atunci se observă deja niște consecințe la cei care abuzează de rețele sociale, de internet, sunt hiperconectați la realitatea virtuală într-un fel sau altul, dincolo de preocupările profesionale, nu? Pentru că uneori trebuie să fii conectat pentru a-ți îndeplini sarcinile profesionale, pentru a rezolva teme la școală și așa mai departe. Dar vorbesc de tot ce este excesiv. Apoi, sigur că demența Alzheimer, cum se numea înainte, sau tulburarea neurocognitivă în boala Alzheimer, este o problemă destul de mare pentru că populația îmbătrânește la nivel mondial, dar creșterea speranței de viață nu înseamnă și creșterea speranței de viață sănătoasă. Există mai multe persoane vârstnice, dar calitatea vieții este în continuare destul de precară la vârsta a treia, să zic așa, pentru că organismul deja își depășește anumite resurse adaptative și începe să se instaleze treptat o deteriorare a funcțiilor cognitive, atenția, memoria, capacitatea de a lua decizii, capacitatea de a planifica acțiuni, toate încep să scadă. Din nou, nu vorbim de îmbătrânirea fiziologică, ci de o boală. Sunt, apropo de partea de psihoeducație, pacienți care consideră că este normal să uiți odată cu îmbătrânirea. Sunt familii care consideră că e normal ca bunicilor, părinților să încep să fie din ce în ce mai dependenți de ei, să nu mai ia decizii singuri, să nu mai iasă din casă așa cum ieșeau înainte, dar nu este ceva fiziologic, este o problemă, pentru că toate aceste schimbări la nivel comportamental reflectă o scădere a capacității de a te adapta la situații noi. Nu mai ies din casă pentru că mi-e teamă că nu mai știu să mă întorc. Nu mai fac lucruri pe care le făceam înainte pentru că nu mai planific în minte etapele procesului, chiar în activități simple, cum ar fi gătitul. Nu mai știu care sunt etapele pentru a face o rețetă pe care înainte o făceam foarte simplu. Da? Deci toate aceste lucruri trebuie să fie niște semnale de alarmă. Iar
pentru, tulburarea neurocognitivă în boala Alzheimer și nu numai, pentru că tulburarea neurocognitivă poate să aibă și alte cauze, accente vasculare multiple. Boala Parkinson în timp poate să determine tulburare neurocognitivă și așa mai departe. Există tratament, există tratamente și mai noi, unele sunt descrise în, această carte. Am ajuns la nivelul la care nu mai tratăm doar simptome, adică ne focalizăm doar pe ce are pacientul în prezent, ci încercăm să mergem la nivel de cauze. De exemplu, în, boala Alzheimer există niște depuneri de amiloid la nivelul, sistemului nervos central, care în timp, aceste depuneri, distrug, neuronii. În prezent există terapii biologice, constând în anticorpi monoclonali, care, dizolvă aceste plăci. Este o terapie încă la început. În Statele Unite există, 2 produse pe piață, au fost 3 inițial, care vizează exact acest mecanism, de construire a depozitelor toxice de amiloid. Deci, într-un fel, dacă persoana este detectată în fazele precoce și primește acest tratament, ar putea să nu mai ajungă la, o tulburare neurocognitivă majoră în boala Alzheimer, ci să rămână cu deficite minimale o perioadă nedefinită. Putem vorbi și de măsuri preventive în ceea ce privește această tulburare. E important să cunoască, oamenii ce anume pot face pentru a întârzia sau chiar a Sigur, bloca apariția acestor da, tulburări care, sunt, da, sunt destul de devastatoare ca grave și și impact, da, exact, așa este, exact, schimbă toată viața, da. a lor și în celor din jurul lor. Da, așa este. Sunt anumite, schimbări la nivelul stilului de viață care au fost asociate cu, scăderea riscului de apariție. Din păcate, nu se știu toate cauzele, apariției acestei boli în așa fel încât să, putem reduce la zero riscul. Există niște factori genetici care nu pot fi, evident, modificați, există anumiți factori de mediu pe care nu îi putem controla, dar ce ține de noi, se referă la stilul de viață. De exemplu, o menținere a echilibrului, în ceea ce privește efortul mental. Atât inactivitatea completă, cât și activitatea excesivă, la nivel, psihic, au efect destructiv. Deci este bine să ne antrenăm creierul, indiferent de vârstă, și le recomand pacienților pe care îi am cu forme incipiente de tulburare neurocognitivă să rezolve integrame, sudoku, să citească, să aibă conversații, pur și simplu, cu persoane cât mai multe. Toate acestea antrenează, bagajul cognitiv al fiecăruia. Antrenează vocabularul, antrenează, calculul mental, antrenează capacitatea de a lua niște decizii mici, și în felul acesta abilitățile cognitive sunt menținute. Este bine să evităm toți factorii toxici pe care putem să evităm. Dieta este importantă. S-a, observat că o dietă care conține un, procent mai mic de grăsimi saturate, de zaharuri, este benefică. O dietă mediteraneană, de exemplu, da? Sau o dietă japoneză Da. ar fi, de preferat. Evitarea fumatului, controlul tensiunii arteriale, controlul colesterolemiei, controlul glicemiei sunt esențiale, pentru că sunt factori de risc modificabili pe care putem să-i abordăm terapeutic și care conservă patul vascular, deci circulația, cerebrală și implicit și, funcționarea, neuronilor. Trebuie să tratăm depresia. Depresia vârstnicului poate să fie un factor de risc pentru intrarea într-o boală Alzheimer, într-o demență asociată bolii Alzheimer. De aceea, din nou, faptul că un vârstnic se simte mai trist, mai supărat, nu mai are chef de activități, n-ar trebui să ne lase indiferenți să considerăm că este o etapă a vieții. De multe ori nu este Da. așa. Se poate întâmpla să fie, dar de multe ori este vorba de o depresie subclinică. Și această depresie rezistă acolo ani de zile până când ajunge în atenția medicului psihiatru și când ajunge este posibil deja să se fie instalat niște, modificări la nivel celular care să nu mai fie neapărat reversibile. Vorbeați mai, devreme despre adicții și este și un capitol din, carte.
În ce mod acționează medicamentele, tratamentul medicamentos în adicții? Avem mai multe terapii, țintite pe adicții în, prezent. Aici o să mă refer în special la dependențele de substanțe. Pentru dependențele comportamentale, psihoterapia rămâne deocamdată, de bază, Da. dar pentru dependențele, de substanțe avem câteva categorii, bine definite și care au trecut de proba timpului. De exemplu, pentru dependența de alcool avem substanțe care inhibă plăcerea resimțită de pe urma consumului de alcool. Naltrexonă, nalmefen se numesc, și acționează asupra centrilor plăcerii de la nivel, central și în felul acesta, chiar dacă pacientul va consuma peste acest tratament, nu se va mai bucura de același efect de relaxare, euforizant și așa mai departe, ceea ce în timp va duce la, stingerea, comportamentului de consum pentru consumatorii de opioide, pentru că este în continuare una din cele mai abuzate clase de substanțe la nivel mondial. Opioidele sunt frecvent folosite și în scop medical, dar sunt și derivate pe piața neagră și sunt folosite în scop recreativ foarte, foarte des și au un pericol foarte mare de deces prin supradoză pentru că deprimă anumiți centri implicați în respirație, în controlul funcțiilor vitale în supradoză. Și aici acționează tot niște medicamente care, scad din plăcerea resimțită de pe urma consumului de opioide sau, în cazul metadonei, este un fel de terapie de substituție. Înlocuim un drog periculos, cum ar fi heroina, cum ar fi fentanilul, care, cum spuneam înainte, au risc de deces în supradoză, cu, o substanță care acționează la nivel molecular asemănător, dar care permite ulterior un sevraj mai ușor. De la metadonă se trece mai ușor la, faza de abstinență decât de la heroină direct la faza de abstinență. În plus, nu toți consumatorii își doresc să abandoneze complet, să intre în, remisiune și în abstinență completă. Unii doresc să aibă un consum controlat de substanță. Iar în cazul, dependenței de nicotină, care este una din cele mai răspândite Da. dependențe la nivel, mondial, există și aici niște terapii, de exemplu terapia de substituție. Se poate înlocui nicotina obținută din țigări, pentru că atunci când persoana fumează, nu, inhalează nicotină și atât, inhalează și o mulțime de alți, produși din țigară care sunt foarte, foarte toxici. Nicotina este cea care dă dependență, dar ceilalți factori pot să contribuie la apariția cancerului pulmonar, și altor complicații severe ale, consumului de nicotină. Și putem să înlocuim, țigările cu plasturi cu nicotină, gumă de mestecat cu nicotină, spray-uri cu nicotină, inhalatoare cu nicotină și așa mai departe. Mai există de asemenea, medicamente de tipul vareniclinei care mimează într-un fel acțiunea nicotinei și înlătură în acest fel dorința pacientului de a consuma, de a fuma. Și mai există și alte, medicamente, de exemplu bupropionul, care acționează prin creșterea concentrației de dopamină și oferă într-un fel un substitut creșterii de dopamină pe care o induce fumatul. Și atunci reușim să, evităm fumatul pentru că organismul va avea dopamina obținută din altă sursă. Iar apoi se renunță treptat, treptat și la acest antidepresiv și, se atinge abstinența completă. Dar, din nou, este foarte important să stabilim de la bun început ce își dorește pacientul. Da? Noi avem o agendă pe care trebuie să o adaptăm în funcție de ce își dorește pacientul. Vrea pacientul o abstinență completă sau își dorește un regim controlat. De asemenea, când vorbim de dependență, trebuie să ne gândim că o dependență apare rareori singură. De obicei există ceva în spate, de la o tulburare de personalitate, la o depresie, uneori, o psihoză. Pacienții cu schizofrenie, de exemplu, au o rată mare a consumului de nicotină, da, de cannabis și de alte substanțe. Sau orice altă patologie. Deci trebuie să tratăm pacientul în ansamblu, nu doar, țintit pe, ceea ce este mai evident pentru noi și care s-ar putea să nu fie nici măcar supărător pentru pacient. Da? El de fapt vine pentru altă problemă, vine pentru depresie. Dependența de alcool este ceva pentru el,
integrat în sistemul lui de referință, O în obișnuință. obiceiurile zilnice, da? Dar pe el îl interesează depresia. Dacă tratăm doar depresia sau doar dependența de alcool, nu o să obținem niște rezultate semnificative, mai ales nu pe termen lung. Trebuie să le tratăm împreună. Vorbeați mai devreme despre psihoterapie. Cum ajută psihoterapia, cum îl ajută pe medicul psihiatru să trateze pacienții? Psihoterapia este foarte importantă din mai multe puncte de vedere. În primul rând, fiecare pacient este unic. Este un truism în medicină, dar ne lovim de acest fapt zilnic, pentru că fiecare pacient este o configurație, de fapt, de factori biologici, psihologici, sociali, economici, culturali și toți acești factori modelează tabloul unei tulburări. De aceea nu există o depresie unică, nu există un atac de panică unic, nu există o dependență unică, iar psihoterapia ne ajută să identificăm anumiți factori psihologici pe care îi putem modifica. Poate nu putem modifica factori culturali și nici nu are sens să ne apucăm să facem acest lucru pentru că acești factori sunt integrați în sistemul de valori ale persoanei. Nu putem modifica factori economici, din rațiuni evidente, dar factorii psihologici putem să-i abordăm și de multe ori ei sunt cei care creează terenul fertil pentru apariția unei recăderi. Noi am tratat un pacient cu o depresie, să zicem, foarte bine din punct de vedere farmacologic. Pacientul a fost compliant, a ajuns în remisiune, acum poate să funcționeze foarte bine. Dar în spatele depresiei se află o tulburare de personalitate. Și atunci, dacă nu tratăm prin psihoterapie tulburarea de personalitate, în viitorul apropiat, când persoana va trece printr-un eveniment neplăcut, riscul de recădere în depresie este foarte mare. Da? Deci, psihoterapia ne ajută să tratăm factorii de risc pentru recădere. Ne ajută și din punct de vedere al psihoeducației, pentru că pacientul uh, poate să vină la medic pentru că dorește o soluție rapidă, respectiv medicație, dar își dă seama că această depresie n-a apărut din senin. Da? Și atunci caută o explicație. Am mulți pacienți care mă întreabă, dar de ce a apărut această depresie în viața mea? Eu n-am nicio problemă, nici acasă, nici la serviciu. N-am probleme financiare, n-am niciun fel de situație conflictuală cu nimeni și totuși sunt depresiv, am gânduri de suicid, nu dorm noaptea, am scăzut foarte mult în greutate, deci toate semnele unei depresii severe. De ce? Există ipoteze biologice și atunci tratăm uh, dezechilibrele de neurotransmițători cu medicație. Dar, de multe ori, există factori ascunși, psihologici, în trecutul mai îndepărtat, care pot fi descoperiți doar prin psihoterapie. Psihoterapia ne ajută și să antrenăm un pacient să facă față unor situații pentru care el nu are abilitățile necesare. Sunt persoane foarte sensibile, sunt persoane foarte vulnerabile la factori de stres minori, care se decompensează imediat ce se confruntă cu situații care poate pe alții i-ar lăsa absolut indiferenți. Dar sunt persoane sensibile la rejecție, nu suportă să le spui nu. Sunt persoane care se simt vinovate fără să facă greșeli majore. Sunt persoane care văd totul în negru. Acestea sunt lucruri care se pot beneficia de o abordare psihoterapeutică, pentru că abilitatea de a face față unor situații delicate, a învăța cum să spui nu atunci când ceilalți vor să profite de tine, a învăța să te relaxezi atunci când urmează să te expui, nu știu, unui examen, unui interviu, unui situații delicate, este foarte important. Și, mă rog, ajută în mai multe feluri psihoterapia. Este foarte important însă ca pacientul să aibă deschidere către psihoterapie, să considere că această formă de tratament este un aliat și de multe ori un adjuvant absolut necesar al terapiei farmacologice. Pentru că am pacienți care spun nu mă interesează psihoterapia, eu vreau Da, ceva să ies din această situație și atât. Dacă mi se mai face rău, mai vin eu pe la dumneavoastră și mai iau încă o dată tratament și tot așa. da. Dar nu funcționează lucrurile așa, pentru că este ca și cum ai rezolva o problemă pe jumătate. Nu merge. Trebuie să te gândești și ce anume ar putea să
contribuie la reapariția problemei și să tratezi acea problemă. Altfel, riști să o iei de la capăt foarte repede și nu este obligatoriu ca același tratament să funcționeze de fiecare dată. Organismul se poate adapta în așa fel încât la al doilea episod depresiv sau de anxietate majoră să nu mai răspundă la același tratament la care a răspuns prima dată. Și iar trebuie să treacă printr-o perioadă în care e posibil să nu se simtă bine și așa mai departe. Deci, recomandarea mea este pentru anumite patologii, nu funcționează chiar în orice patologie, dar pentru anumite patologii, de tipul depresiei, tulburărilor legate de consum de substanțe, adică dependențelor, tulburărilor anxioase, psihoterapia ar trebui acceptată de pacient ca o intervenție necesară. Sunteți specializat în terapie cognitiv-comportamentală. În ce tipuri de tulburări este ea cea mai potrivită? Sau vorbim mai degrabă tot de pacienți, nu de afecțiuni în sine? Da, vorbim și de anumite tipuri de tulburări, pentru că, într-adevăr, nu prea ai cum să faci psihoterapie în psihoze acute, atunci când pacientul nu distinge între real și imaginar, atunci când pacientul este foarte agresiv, violent, nu poți să faci restructurare cognitivă sau, nu știu, exerciții de relaxare. Ar fi absurd. Întâi aștepți să acționeze medicația, poți să faci cel mult consiliere, poți să faci educație, ok, dar psihoterapia implică un pacient care are o conștiință a bolii minimală, care își dorește să iasă din situația în care se află și care este în stare să colaboreze, să construiască o relație cu terapeutul de colaborare. Dacă ai aceste condiții minimale, atunci poți să construiești într-adevăr o terapie de succes. Acest lucru se poate face în special în tulburările depresive, în tulburările anxioase. În tulburările anxioase este prima intenție psihoterapia și medicația de a doua intenție. De asemenea, în tulburările legate de consumul de substanță, în tulburările de somatizare, sunt patologii în care psihofarmacologia are anumite limite pe care trebuie să le recunoaștem. Tulburările disociative, de asemenea, se pretează mai mult la psihoterapie decât la medicație, chiar și în formele de tulburări neurocognitive, în boala Alzheimer, cum Da. spuneam înainte. Există forme de psihoterapie, chiar dacă așa intuitiv am putea să ne gândim că pacientul, dacă nu mai este în stare să ia decizii și să-și planifice niște activități, atunci cum ar putea să colaboreze într-o psihoterapie? Vorbim desigur de faze incipiente, dar terapia de grup, meloterapia, art-terapia sunt forme de terapie care pot să ajute chiar și pacienții cu demențe, forme ușoare, moderate. În rest, terapia cognitiv-comportamentală are o mare arie de aplicabilitate în domeniul clinic. Este și motivul pentru care mi-am ales această formă, pentru că Da. lucrez într-o clinică. Este una din marile școli de terapie, alături de psihanaliză și alte orientări psihodinamice, alături de terapia experiențială și așa mai departe. Terapia cognitiv-comportamentală are avantajul unei structurări mai atente a interacțiunii cu pacientul, permite o monitorizare atentă și adecvată a evoluției pacientului și, în principiu, este mai susținută de date din studii. Respectiv are mai multe dovezi de eficacitate provenite din studii de mare anvergură și cu metodologie mai elaborată decât alte forme de psihoterapie. Să punctăm puțin pentru cei care ne ascultă, care ar fi principiile de bază ale acestei terapii? Terapia cognitiv-comportamentală are Da. la bază ideea că între gânduri, emoții și comportamente există o legătură, în așa fel încât dacă acționăm asupra gândurilor, vom putea să obținem beneficii și în celelalte domenii, respectiv afectiv și comportamental. De asemenea, partea comportamentală a acestei terapii spune că atunci unde nu putem neapărat să acționăm la nivelul gândirii, dintr-un motiv sau altul, putem să venim dinspre comportament spre gândire, respectiv să
aplicăm niște metode simple de remodelare comportamentală. Tehnici de relaxare, tehnici de recompensare pentru anumite comportamente pozitive pe care le întărim în acest fel. Terapia comportamentală are o arie de aplicabilitate în special în patologiile mai severe, în schizofrenie, în tulburări din spectrul psihotic, în tulburările neurocognitive, iar partea cognitivă a terapiei cognitiv-comportamentale este mai aplicată pentru depresii, tulburările anxioase, dependențele de substanțe. Dar împreună și componenta cognitivă și componenta comportamentală urmăresc într-un fel remodelarea comportamentului, acționând într-un mod foarte diferit, dar cu o finalitate comună. De exemplu, tehnici privind restructurarea cognitivă. Omul își formează încă din copilărie anumite scheme cognitive, se numesc, sau credințe de bază. Ele sunt un fel de condensări ale experiențelor pe care le-a avut din copilărie până în viața adultă și aceste scheme cognitive alimentează modul în care pacientul funcționează în viața de zi cu zi, alimentează modul în care el ia decizii în viața de zi cu zi, fără a fi conștient de ele. De exemplu, nu am nicio valoare dacă ceilalți nu mă apreciază. Este o schemă cognitivă disfuncțională care poate să fie la baza unei tulburări de personalitate, a unei depresii, a unei tulburări de anxietate generalizată și o persoană care are această credință de bază, vă dați seama cam cum ar putea să acționeze. În primul rând, ia decizii nu neapărat în funcție de interesele proprii. Ia decizii în așa fel încât să fie pe placul celorlalți. Toate aceste scheme cognitive pot fi restructurate. Adică, încet, încet se poate ajunge la originile schemelor. Persoana găsește alternative mai funcționale, le pune în aplicare, vede că ele se asociază cu rezultate mult mai bune în plan funcțional decât credința lui de bază anterioară și în felul acesta începe să capete mai multă încredere în noile metode de a privi realitatea decât în schema cognitivă inițială. Dar este un proces îndelungat. Este vorba de multe, multe ședințe de psihoterapie și, desigur, de psihoterapeuți antrenați, pentru că aici revenim la altă problemă sensibilă, modul în care se formează un psihoterapeut. Nu există niște soluții miraculoase, niște cursuri pe care le faci online de câteva luni și primești o diplomă de psihoterapeut. Aviz celor care vor să facă Da. formare în psihoterapie, da? Să aibă grijă ca școlile de terapie pe care le accesează să fie recunoscute măcar la nivel național, dacă nu și internațional, de Colegiul Psihologilor, în așa fel încât să se finalizeze cursurile respective cu un atestat de practică în domeniul psihoterapiei. Întâi se obține un atestat de practică sub supervizare și apoi un atestat de practică independentă, ceea ce nu înseamnă că terapeutul nu mai interacționează cu un supervizor, dar poate să practice independent, poate să aibă cabinet propriu, poate să vadă pacienții fără nicio problemă. Deci, pentru partea de psihoterapie există multe variante, există peste 300 de școli de psihoterapie recunoscute la nivel mondial în prezent. Deci vă dați seama ce diversitate, tocmai pornind de la unicitatea pacientului. Fiecare școală încearcă să găsească o soluție, la urmă, la niște probleme limitate, pentru că o depresie nu poate să fie chiar infinită ca și manifestări, un atac de panică nu poate să fie chiar infinit, dar factorii care modelează respectivele probleme sunt foarte diversificate. Și atunci poți să accesezi uh, terapia unui pacient cu depresie pornind de la experiențe din copilărie, cum fac psihanaliștii, poți să accesezi pornind de la prezent, antrenând abilitățile pacientului de a face față situațiilor dificile, restructurând schemele cognitive, cum face terapia cognitiv-comportamentală, poți să pui accent pe procesarea emoțiilor și pe antrenamentul unor metode de relaționare cât mai adecvate, prin terapie
experiențială și așa mai departe. Oare, creșterea numărului de școli și a metodelor psihoterapeutice s-a datorat în parte și progreselor, descoperirilor, medicale în acest domeniu al psihicului? Și, e o altă întrebare legată de aceasta, dacă, descoperiri recente din psihiatrie v-au schimbat cumva perspectiva sau v-au îmbogățit, viziunea în Sigur. domeniu? Am, Există câteva revoluții, cu ghilimele de rigoare, în psihiatrie. Există revoluția pe care a produs-o Freud la începutul secolului 20, când a apărut interpretarea viselor, care este piatra de temelie sau certificatul de naștere al psihanalizei. Apoi există revoluția psihofarmacologiei, apărută prin anii 50, 60, odată cu primele antidepresive și primele antipsihotice. Și este adevărat că după ce Freud a descoperit psihanaliza, au apărut o mulțime de școli derivate din psihanaliză, cele mai cunoscute fiind psihologia analitică a lui Jung, care a fost discipolul lui Freud, psihologia individuală a lui Adler și apoi multe școli neofreudiene. În prezent există inclusiv forme de terapie psihodinamică aplicabile în context clinic, cu o durată limitată și care se axează pe un anumit tip de patologie. Iar revoluția psihofarmacologică a apărut oarecum întâmplător, pentru că primul antidepresiv și primul antipsihotic au fost descoperite în timp ce erau studiate alte probleme de sănătate. De exemplu, primul antidepresiv a fost inițial recomandat pacienților cu tuberculoză, dar s-a observat că pacienții cu tuberculoză care primeau acest antidepresiv se simțeau foarte bine, adică nu mai aveau dispoziția tipică pe vremea aceea pentru un pacient cu tuberculoză. Boala evolua în continuare, dar ei aveau o dispoziție mai bună. Iar primul antipsihotic tot așa a fost descoperit întâmplător, pe vremea când se căuta un medicament pentru o altă patologie și s-a descoperit că pacienții care aveau o psihoză și respectiva patologie deveneau mai cooperanți. Da? Și în felul acesta, clorpromazina a apărut pe piață, ulterior apărând și explicații de ce aceste medicamente produc efectele pe care le produc, dar mult mai târziu. Inițial, medicamentele au apărut absolut întâmplător. Iar în prezent dispunem de o nouă generație și de antidepresive și de antipsihotice, revenind la a doua întrebare, care schimbă puțin paradigma în privința teoriilor referitoare la modul în care apar tulburările psihice. De exemplu, în depresie, în terapia depresiei. Până nu de mult, toate medicamentele care existau pe piață se bazau pe ipoteza că în creierul pacienților cu depresie există dezechilibre la nivelul serotoninei, norepinefrinei și dopaminei. Se numesc monoamine, acești neurotransmițători. Și toate antidepresivele mergeau pe aceste sisteme de neurotransmitere. Dar, de la o vreme încoace, au apărut noi medicamente care merg pe cu totul și cu totul alte sisteme de transmițători. Avem pentru depresia postnatală niște analogi ai alopregnanolonei, care este un neurosteroid natural și s-a dovedit că acești analogi sintetici pot să ajute în depresia postnatală. Deci, nicio legătură cu monoaminele. De asemenea, esketamina este un antidepresiv care merge pe receptorii de glutamat, receptorii glutamatergici. Din nou, nicio legătură cu monoaminele și este rezervată cazurilor dificile de depresie. Atunci când pacientul n-a răspuns la anumite antidepresive bine cunoscute, se poate asocia la ele acest antidepresiv nou. De asemenea, în terapia schizofreniei și a tulburărilor rudite. Avem acum antipsihotice de generația a treia, care chiar așa se numesc, pentru că au un mecanism diferit de cele din prima generație, apărute, cum ziceam, prin anii
50-60, și cele de-a doua generație sau antipsihotice atipice și aceste noi antipsihotice sunt oarecum mai bine tolerate și pot fi folosite în condiții de mai mare siguranță decât cele de până acum. Nu sunt nici ele perfecte, dar totuși este un progres în privința cercetării. Așa că modul în care aceste schimbări îmi afectează percepția asupra profesiei și practica de zi cu zi este unul semnificativ, pentru că lucrez într-un domeniu foarte dinamic, în care poți să vezi cum se schimbă perspectiva asupra cauzelor afecțiunilor pe care le tratezi. Sigur, nu e o dinamică extraordinară, extraordinar de rapidă, dar este o dinamică care te face să fii optimist, că se poate tot timpul găsi ceva mai bun. Cum este privită la noi în țară, psihiatria în ansamblul medicinei și apoi vorbind și de farmacologie, psihofarmacologia ca latură terapeutică a psihiatriei? Din păcate, reprezentarea la nivel social a psihiatriei este una la fel de negativă ca și reprezentarea tulburilor psihice în concepția populației generale, pentru că psihiatria este văzută ca o specialitate mai de nișă. Medicul psihiatru este oarecum văzut ca un medic care are ca rol diferențierea normalității de patologic și care dă niște rețete care te fac să fii mai bine sau nu. Medicamentele din psihiatrie sunt asociate și ele cu o mulțime de mituri, adică dacă mă duc la psihiatru o să-mi dea ceva care mă face legumă. Asta este citat din pacient și l-am auzit de mai multe ori, nu este o excepție. Da. Sau medicația psihiatrică o să mă facă dependent. Nu este așa, doar o minoritate din uh, tratamentele pe care le dăm în ziua de astăzi au risc de dependență. Iar vis-a-vis de partea cu anihilarea voinței sau schimbarea personalității, nu există medicamente care să anihileze voința sau să schimbe personalitatea. Dacă ar fi așa de ușor de schimbat personalitatea, ar fi extraordinar, dar nu se poate așa ceva prin medicamente. Și multe alte mituri legate de îngrășare, de pierderea funcționalității sexuale din cauza medicației, sunt cazuri izolate și acolo unde apar efecte adverse, ele se tratează la fel de bine. Dar toate aceste mici lucruri puse cap la cap creează impresia din nou că psihiatria nu este ceva cu care e bine să ai legătură. Este ceva undeva mai la marginea medicinei și, în principiu, este bine să te ții departe de ea. Ceea ce evident creează anumite probleme, pacienții întârzie să se adreseze medicului psihiatru, evită cât mai mult, familiile de asemenea evită să-și trimită pe cei suferinți la medicul psihiatru. Odată ce vine la medicul psihiatru, este greu să ții un pacient în tratament pentru că el, um, uneori prin prisma suferinței pe care o are, este foarte sugestibil și preia din mediul, inclusiv din mediul online, tot felul de sugestii. Sunt pacienți care caută pe forumuri cum s-a simțit pacientul X după ce a luat medicamentul pe care îl iau și eu. Și de obicei pe forumuri intră persoane care nu sunt chiar mulțumite și spun acolo, m-am simțit foarte rău, a trebuit să renunț la tratament pentru că nu mai era în regulă, mi-a schimbat viața radical și atunci persoana respectivă, după ce că și așa se luptă cu stigmatizarea, se luptă cu neîncrederea în tratament, mai primește și astfel de feedback-uri nedorite, evident că își pierde și mai mult încrederea în medic și în tratament. În privința psihofarmacologiei, desigur că există aceleași probleme. Să știți că nici în privința psihoterapiei nu este ceva foarte ușor de acceptat de societatea noastră. Da? Aici este o mică diferență culturală. În alte țări, psihoterapia a început să fie totuși mai ușor de acceptat. La noi încă mai există o stigmatizare legată de psihoterapie, care din nou
face ca pacientul să se adreseze cu întârziere terapeutului. Ce s-ar putea face pentru Aceasta era a întrebarea pe care voiam lupta, să vă adresez, da. pentru a Ce-i de schimba făcut? imaginea psihiatriei? Cred că este destul de complicat, pentru că această construcție socială necesită o abordare la nivel macro, nu la nivel micro. Adică ar trebui promovată ideea de sănătate mentală ca parte integrantă a sănătății generale. Nu poți să fii sănătos, să te bucuri de viață, să ai o calitate a vieții bună, să poți să funcționezi în regulă dacă te focalizezi excesiv pe sănătatea fizică și consider că partea psihică se reglează de la sine. Sau oricum, nu e ceva care să merite o atenție deosebită. Este o diferență de percepție, un fel de dihotomie așa. Suntem foarte atenți când vine vorba de sănătatea fizică și foarte neglijenți când vine vorba de sănătatea psihică. Nu este în regulă. Trebuie să ne gândim că suntem persoane formate din parte psihică, parte fizică, parte relațională și fiecare din aceste părți poate la un moment dat să sufere un anumit dezechilibru care se poate răsfrânge și asupra celorlalte componente dacă nu este tratată la timp și în mod adecvat. Deci partea de psihoeducație cred că ar fi o cale, educația pentru sănătate mentală, spun, ar fi o cale de a îmbunătăți imaginea psihiatriei, de a scădea riscul de a avea pacienți care ajung la medicul psihiatru în faze foarte grave, de a crește retenția pacienților în tratament, deci de a evita discontinuarea prematură a terapiei din motive culturale, educaționale, care n-au nicio bază științifică. Și în principiu trebuie să ne gândim că toate aceste lucruri care au impact la nivel individual au și răsunet la nivel social. Deci societatea ar trebui să fie mult mai interesată de sănătate mentală decât este în prezent. Pentru că hai să ne gândim că o persoană care are o tulburare psihică, automat nu va funcționa la fel de bine. Poate va avea concedii medicale, poate va trebui să pensioneze pentru că nu mai rezistă la presiunea din mediul profesional. Poate totuși va încerca să reziste, dar nu va mai avea același randament. Poate va sta foarte mult internată sau poate va avea medicamente care îi vor, în fazele avansate, care o să-i scadă funcționalitatea mai rău decât dacă ar fi venit în prima fază, ar fi făcut tratament mai simplu și după aceea ar fi putut să se reintegreze mult mai ușor. Deci societatea în ansamblu um, cheltuie mai mult pe un pacient care este lăsat să ajungă într-o fază gravă, prin cheltuieli de spitalizare, prin cheltuieli cu concedii medicale, cu uh, tot ce înseamnă scăderea randamentului profesional, decât dacă ar investi în partea de educație pentru sănătate mentală și în profilaxie. Deci e de lucru și la nivel de educație și până la urmă și la nivel de politici de sănătate, mă gândesc, pentru Sigur, programe de educație privind ar trebui, sănătatea ar pe trebui toate palierele. inclusiv programe de educație pentru sănătate, începând din școli. De Da, exemplu, sunt niște proiecte pentru prevenirea consumului de substanțe, pentru prevenirea dependențelor în da. școli, licee, facultăți. E foarte bine. Dar, la fel, ar trebui să existe programe de prevenție și pentru toate patologiile și la toate nivelurile. Așa este. Cum reușiți să vă mențineți dumneavoastră echilibrul psihoemoțional în tot vârtejul acesta de cazuri și de activitate intensă cu Încerc, da, e pacienții? adevărat. Sper că și reușesc. Este foarte important să delimitez activitatea profesională de timpul liber, ceea ce nu este întotdeauna posibil, dar pot să încerc. Și să fie clar că atunci când am timp liber, pot să-l investesc în ceea ce îmi place. Respectiv, îmi place arta, îmi place să călătoresc, îmi plac îmi place să citesc, și este important să mă deconectez în acele ore în care nu sunt prins în vârtejul consultațiilor, terapiei și așa mai departe. Asta ca o metodă. Pentru că la Da, medii să știți că studiile arată că procentele de burnout sunt destul de ridicate. Da. Iar burnout-ul se transformă și în alte patologii mult mai severe. Este un alt semnal de alarmă pe care cu această ocazie aș vrea să îl trag pentru cei care
se implică foarte mult în activitatea profesională și care și acasă lucrează, tot timpul lucrează și nu se mai deconectează absolut deloc. Există pericolul ca dintr-un burnout să ajungi într-o depresie, într-o dependență de substanță, într-o tulburare de anxietate și așa mai departe. Deci, practic, de la ceva bun, pentru că, până la urmă, a munci este ceva benefic și individual și în plan social, poți să ajungi la ceva foarte rău dacă nu trasezi anumite limite. Apropo de limite, ajungem la final cu o întrebare despre ce planuri de viitor aveți? Proiecte, cărți, cercetare? Într-adevăr, lucrez și în cercetarea medicală. Uh, Am și câteva proiecte editoriale. Sper să colaborez în continuare cu editura OL, tot pe latura psihofarmacologiei, dar nu numai. Lucrez și la o carte dedicată psihiatriei în legătură cu arta și cultura, respectiv anumite analize ale unor scriitori celebri, pictori celebri, creatori celebri în general, muzicieni, compozitori, din perspectivă patobiografică, adică din perspectiva elementelor care s-ar preta la o interpretare psihiatrică, psihologică și cam astea ar fi proiectele pe linie editorială. În rest, sper să reușesc să am grijă în principal de pacienții mei, care sunt principala mea preocupare în plan profesional și apoi sper să ne vedem și cu alte ocazii la alte lansări de carte. Noi vă așteptăm cu manuscrisele și, bineînțeles, cu promisiunea că avem de discutat încă multe, multe subiecte Mulțumesc din foarte mult! domeniul psihoterapiei, din domeniul psihiatriei și atunci vă lansăm invitația de a continua acest dialog. Vă Vă mulțumesc foarte mult! mulțumim pentru participarea la această ediție a podcastului. Mulțumesc și eu foarte mult! Invitatul de astăzi a fost domnul conferențiar dr. Octavian Vasiliu, medic primar, psihiatru, psiholog și psihoterapeut, autor și cercetător. Sunt Maria Dragotă și vă invit cu drag la următoarele dialoguri OL. Până atunci, rămâneți sănătoși și curioși!